Salutare toată lumea și bine vă regăsim la un nou episod de Last Day on the Arena. Băi, și mai faci cum mai este viața. Băi, ieri am fost la farma de lemni și resurse și cam atât am adunat. Plencuri nu că le-am strâns. Am distrus baza, am făcut una nouă. Cam așa e baza. Vreau să fac toată full piatră. Și azi o să ne ducem după Oak. Și acum caut. Stai să vedem cine trebuie pentru topoare. 5 bandă, 5. 3 cu 2. Bă, de-abia mă antrează, bă, băieți. De câte topoare? 4 cu 4, 8. Cu alte 8, 16. 20. Vreo 23 topoare. Eu zic că e forță 23 topoare. Deci, așa, stat aici, bam, bam. Uite ce mai mult topuresc. Topuraș. O să mai pun semințe. Luăm așa. Baza asta, adică aici în mijloc, m-am gândit, adică, cum să zic eu, am luat de la un YouTuber. YouTuberul ăla are o bază și în mijloc are Face ca mine și acolo e full 3. Dar eu nu-s full 3 încă, dar voi fi la un moment dat. Aici mai am. Ui, asta s-a făcut. Acum ne ducem, punem asta înapoi și mâncarea o punem. Da, bă, băieți, am făcut și level 100. Băi, și, băi, mi-o ciudă, dar ciudă mare. Efectiv, am făcut level 99 aseară, când n-am farmam. Și, efectiv, eu aveam vreo 600 de băieți, 600 de bănuți, adică cât înseamnă 600 de bănuți? Păi, dacă o e pe asta, e 50 de lei, 50 de lei, hai să zicem 50 de lei. 600 de bănuți, 50 de lei. Și e foarte mult îmi doresc acest skill burglar. Burghiu, hai să spunem burghiu și burghiu ăsta, pentru că te deschid ușa la motel. Și când am mai când a rămas răbănuț, mai aveam doar unul ăsta. Și mi-a picat extra pocket. Ziceți voi în comentarii, a fost win sau a fost fail? Eu cred că a fost mare fail. Deci, ce vreau să facem? Aha, să ne ducem după lemn, da. Bine. Armura asta oare să ne ajungă? Nu știu că trebuie să te duci cu ceva acum. Luăm una de asta, una din asta. Un pipe. Și luăm niște arme de foc
acolo îți muți boș. Ce să iau și să nu iau. Luăm o M4 frumos de fashion. Știi, mă răbățul nu mai suntem. Eu sper să mă aud tare pe video, că dacă mă aud acum încet, e rale. Deci am pus 12, bine. Mă luăm un cauciuc din asta. Bun. Eu, efectiv, am și uitat că aveam într-un colț. Îmi bată și am uitat de ce. Deci, da. Deci. Mamă, da. Efectiv, am adunat atâta scoci ca să... Acum facem toporii. Deci... Nu știu. Nu știu. Mâncați așa că cum să duci și ferul. N-am cui. Unde-s cuile? Nu aici. Acelea. Hai, așa să facem acum. Este... Asta cam mai... Da, mai e. Uite. Pun aici. Eu mai trebuie 3 și nu mai am. Fac ca și la Happy Sales, cum chema. Și pun într-un exit, cum el avea într-un exhibit. Băi, era full de asta, de topoare. Da, cred că mai trebuia încă 3 scoci sau o bandă. Și mai facem încă unul. Da, ia uite. Băi, când ajungi. Ce n-ai? Îți distragi pe tabuletul. Mamă, când ajungi. Dar băi, a consumat multe resursele, că... Dau cum nu-i bai. Mă duc de... Mă duc de vreo, nu știu, 7 ori la motel și am luat toată banda înapoi. N-am... Efectiv, uite-o leacă cât... Bă, băieți, am revenit, am avut puțină treabă. Acum asta e tot ce am luat, cred că am luat prea multe topoare, dar hai să mai lăsăm câteva. Unde să le lăsăm? Hai le lăsăm aici, alea. Ba. Acum o să ne ducem la asta. Da, chiar, bine. Acum i-am venit în minte ce trebuia să fac. Deci... Bam. Și pe astea le pun așa. Și când o să dau auto și o să mă duc la copaci de level 1, o să dau cu toporul ăsta, că
ăla e pe primul slot. Deci, cu era. Semințe? Nu. Poate pe episodul ăsta, poate fac level 101 și îmi pică burgăliu, burglar și ăla. Băi, dacă îmi pică, sunt atât de fericit că eu, când ei ar vrea că vreau să mă duc la motel, că nu. Într-o oră vine ăștia cu zombi. Nu știu, mâna asta mai e așa. N-am eu acum, hai să duc aici. Doamne, și mi-e ciudă, bă, băieți. Mi-e ciudă că am cheltuit toți bănuții ăștia, adică... De chiar mă, că mai este ventul. Gold Rush. Mamă, poate au 30 de steluțe. Păi. Dar mai exact și trebuie să fac, că nu înțeleg că... Nu știu. Despin con... Trebuie să consum. Să consum bănuți. Nu știu, nici eu nu știu. Манерку nu a venit răbde. Mushrooms. Ma. O GG. Mushrooms. Ma, n-am lopată, uite acolo pe hartă. E un din ăsta. Puiuț. De siepen. Bă, dar multe să dau. O, da. Mă, că să spargi un pic mai greu, adică... Să spargi greu față de ăla de level 1. Bă, da, ăștia... Bă, făcut așa. Thank you, Ben. Thank you, Ben. Thank you, man. Băi, dacă te întâlog... 2. Și mi trebuie 3 ca să fac o bucată. Băi, nebun. Băi, dă-l încolo. Bă, dai să-și luă damage. Cred că avem playere. Boți. Hai să se dau cripticală. Îl rupe cocoaș. Bă, dacă găsim niște bani de duc, e bun. Băi, mâncare. Băi, ok, nu zic, nu. Acum dăm pe... Ia uite, de cu topor de level 1. Dă pe auto și hai să ne intrăm. Trebuie să biuca. Bine că avem un pipe. Pipe. Pa, da, eu zic pipe. Deci, da. Avem aici. Uite, uite o leacă, skill burran.
Bă, revin când am luat toată pădurea. Bă, băieți, hai că am strâns tot. Astea au fost resursele. Deci, 32 de bucăți de oak dintr-o pădure. O pădure de oak. Ok, adică se putea și mai bine, adică, nu. Hai să ne ducem la hotel. Să facem și hotelul. Fiecare episod să ne ducem o tură sau de 2 ori la oak și o să străiem. O dată de 2 ori pe episod. Așa. Le băgăm așa tot lemnul. Acele șradă. Aici e lemnul de oak. Așa ne ducem așa. Aici. Bun. Bine, tocmai în capăt. Bam. Armura, ține. Bun. Bă, și eu n-am folosit deloc M4, adică... Gata, trebuie să pregătiți. Eu sunt pregătit. Aici poți să găsești, deci, 4 cele mai bune lucruri. Deci, fete, Dechet n-am găsit, Arc am găsit, Iron Plate am găsit. Am găsit pui, alcool am găsit, grenada e 100% într-o cameră. Revenit că suntem la motel. Bă, băieți, am revenit. E de aici niște zombi care ataca draca motocicletă. Telefon. King for the zombies. Băi. Ne luptăm frumos de acum. Nu totul. Eu zona. Păi și noi pe aici. Eu dăm așa la barba așa. Să moară. Floater boater. Păi ăsta e ce combo, băiatule. Hai mă, dă.
5 damage. Cred că mă pui să vă bag acolo în subterra. Nu le știam zis. Bă, eram sigur. Mamă, și e facil așa. Cred că-i plăcut. Hai mă, dă-i. Și uite, ăsta nu-i n-are nimic. Rich. Basement base. Wow, te-am ajutat. Așa. Bă, băieți, să vedem ce găsim și... Primele mele șurubele, astea le găsești doar la motel, dar ai nevoie de burglarul și ăla. Deci să dai tu seama. Mergem pe aici și să găsim. Ne ducem înapoi. Dacă era jocul așa multiplayer, cum e NPC-ul ăsta, adică nu știu, ăsta să fie un prieten, e șmecher. Return to settlement. Settlement, adică... Nu mai fac nimic aici la motel? Bă, eu vreau să-l termin. După aia mă duc la settlement. Băi, să-mi puneți în comentarii ce level aveți și, nu știu, ce loot aveți, adică și la mine cel mai prețios loot e chestul cu arme. Aveți carbon compozit unii dintre voi? De carbon compozit e foarte rar. Adică nu mă acord. Să faci armura, ia Better Pass. Oho, 5 pickaxe, 5 topoare. The best. Așa și aici avem. Bam. Și goldul. Și goldul e bun.
Nu am niciun fel de urmă prin compas. Și bam, bam, bam. Așa, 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 așa. Și un cel de aur. Și așa. Aș uita de aici, bă. Dar asta de când are armură? Băi, la bărbat. Echipăm. O, da, m-am topat în box. Level up. Hai, bă, băieți. Doamne, te rog, eu dăm skill real și... Efectiv, mi-a picat. Bă... Efectiv, mi-a picat. Skill-ul heal, look around și unul după altul ăsta builder. Ce face? You get more resource for breaking down. Și că îți dă mai mult când spargi în perete. Picat unul după altul de 2 ori, băi. Doamne. Hai că mă duc acum. Uite aici e încăperea. Skill-ul de aici ți-ai... o grenadă și șuruburi. Și dacă ai șansă și shotgun și tichet, da. Pentru că pe aia, eu zic că pentru o grenadă ți-o bați un 2, un de ăla, unul cu 80 viață, unul cu 40 și ăla cu 240 flotter bolter. Și cam atât. Go to the center, man. Gata, man, la center, man. Băi, eu sunt curios când se va băga elicopterul, bă. Încă înțeleg că, na, aici e cu elicopterul. Deci, prima dată, nu știu, cred că dă chestii de motocicletă sau... Nu, dă o chestie pentru motocicletă. Aici să faci mașina. Și după aia, actul 3 va fi cu barcă. Și după aia cu ATV. Și după aia cu elicopter. Deci, ce va fi asta? Uite aici mai trebuie niște șuruburi. Aici trebuie șuruburi. Și aici antene care... Na. Aici mai trebuie ață. Deci... Talk to Connor. Unde este Connor? Pe Connor. Gata? Bine, bă! Open. Ce avem aici?
Ok. Fiind Richard. Gata, gata, de aici, Giugiuc. De asta v-am eu să dezblochez factory-ul și nu știam cum. Și acum ne-am dat și eu seama. Mă, nu o să mai mă duc la factory. Că nu în episodul ăsta. În episodul viitor o să mă duc la factory. Hai că am revenit în bază direct. În bază direct. De să știe, băta nu nevoie de ea. Deci, unde este? De aici. Ăsta-i. Care ce-s tu, mă? Ești retard. Ești retard, nu? E că ăsta e de acum așa. Aha, așa. Asta nu mai am nevoie. Cardul am nevoie. Și bandajele cu mâncare să pun la loc. Nu mai depinde. Go to the factory. Ia. 19 minute. Bă, băieți, cam asta a fost videoclipul de astăzi. Nu uitați de un like, un subscribe și clopoțelul când o să vă apară, când o să fac un nou video. Pa, pa!